ani, la mulți ani, la mulți ani. Șosețica, de când e ziua ta azi? Păi e Sfântul Ștefan, nu știi tu de astea. Păi nu e ziua ta, e ziua mea. Mă cheamă Alexandra Ștefania. Ba nu, de la ce crezi că vine Șosețica? Îți spun eu, vine de la Ștefania, da, așa. Tu nu știi nimic. Ok, cum zici tu? Deci, cum zici tu, Șosețica? Deci, da, Șosețica vine de la Ștefania, dragă. Nu știi tu de astea. Unde am ajuns aici? Chiar așa, unde am ajuns? Cred că suntem în Zara. Ok, haide la secțiunea șosetici. Ok. Ce frumos e aici. Șosețica, lasă-le. Ok. Am nicio reducere și eu ăștia. Șosețica, nu mai le strica colecția ăstora. Păi, da, dragă, că asta-s pentru așa ceva. Șosețica! L-am. Auzi, Alexandra? Dă masca, repede! Tu nu porți mască, Șosețica, ești doar o șosetă. Cum adică doar? Ce tare s-a ropeta asta? Șosețica nu e pentru tine. Cum e că nu e pentru mine? Bună, fetelor! Arătați foarte bine. Ok, haideți să căutăm unde sunt costumațiile pentru șosete, Alexandra. Bine. Putem să luăm? E ziua mea. Când va fi ziua ta, o vom lua. Acum nu. Ești rea. Wow. Uleu. Hai să plecăm de aici, Alexandra. Aici vreau să merg. Ok. Baby Yoda. Taci să dați când ia poliția. De colecția lui Billie Eilish. If I and the ends, we're just friends. Șosețica termină. Nu se referă la melodia Friends. Mi-a Șosețica, clar nu. Te rog! Bună, băieți! Sunteți liberi după amiază? V-aș invita la o bulgăreală. Vai, ce fierbiți sunteți! Șosețica, nu fi ciudată. Nu mai plec de aici. Șosețica, în ce casă ești? Nu știam că îți place Harry Potter. În Slytherin. De ce? Pentru că îl plac pe Draco. Încep și tu cu asta. Ce tare! Șosețica, îmi place asta, dar asta e viața mea. Am ajuns în metrou. Nu mă, stă în cabina de probă. Ce probez? Nu probez nimic, probez eu. Olo, ce urât e ăsta. Tu din nou? Love, dragă. Ce? Șosețica, cum să poți tu cercei dacă tu ești doar o șosetă? Doar o șosetă. Gata, ți-iau. Ei, pe asta-i vreau. Uite, Buff Sponge. M-aș uita la priveliștea asta toată ziua. Ce bine arăt. Asta e rechin. Tare, nu? Ui, dorme o noapte bună. Vreau aici. Nu, vreau aici. Șosețica nu vrea nicăieri. Ba da. Musete, dragă. Nu se pronunță muset, se pronunță musete, pardon. Se pronunță muset? Nu. Frumos e aici. Fă o poză. Nu-ți faci nicio poză. Ba da. Ba nu. Ba da. Ce frumos e aici. Uite, se asortează cu funda mea. Dar tot funda mea e frumos. Artofois. Ia uzi. Dragă. Le Cooper. Da, și tu nu mai mă corectat pe mine. Engleza mea e mult mai bună. Vezi? Marea America, vezi? Marea Britanie. America. Te las aici cât fac eu cumpărături? Asta e pentru copiii mici. Exact! Nu fi răutăcioasă. Bine. Unde mâncăm? Păi ziceam la Starbucks să luăm ceva de băut. Super, îmi place. Pentru că au și meniu pentru câini acolo.
Serios? Bine, bine, doar o glumă nevinovată. Ok. Ce au făcut patinoarului? Păi, nu mai avem voie să mergem la patinat. Hai să mergem de la patinat. Păi nu vezi că mai avem voie? Șosetica, unde vrei să mâncăm? Vreau să iau ceva din fiecare. Păi cam greu. Sos. Wow, uite, uite paianjenul. Unde vezi tu paianjen șosetico? Uite-l acolo, uite-l acolo, uite-l acolo. Uite, îl vezi? Îl vezi acum? Îl vezi? Îl vezi? Ok. Hai să luăm cartofi. Bine. N-am și-o înghețat-o? Nu. Este frumos aici. Da, chiar este șosetica. Mergem la Sinsei? Ok. Cartofi. Yummy! Ești fericită, șosetica? Da! Ok. Am un calendar? Da, doar că luăm cu animăluțe, nu? Ok. Asta îl luăm cu câini și pisici. De ce mai e calendar când mai e pe mine? De-aia șosetica trage. Opa! Ce greu e. Opa! Asta e al nostru. Yay! Asta chiar îmi place. Wow, ce pantalon mișto! Putem să mâncăm? Nu, pentru că n-ai văzut că tocmai avem polițistul la noi și ne-a zis că dacă era jandarmeria ne dădea amendă și n-ai văzut și jandarmeria mai încolo, cum se pregătea? Ba da, dar aici e Sinsei. Nu mă interesează, nu mai mâncăm. Șosetica! Pare rău. Bună, fetelor! Ce bine arătați! Harry Potter! Oare au și cu Draco Malfoy? Șosetica, te nu mă enervezi. Doamne, ce mă enervezi. Asta e cu glinci. Bine, vedem, stop play, ok? Wow, ce drăguță e! Putem să ne luăm? Tu nici măcar n-ai telefon. Ei, las că găsesc eu. Șosetica? Oh, frate, ce mă enervezi, mai vezi. Fericită? Și mergem, facem să mâncăm sushi? Da, mergem. Yay! Să găsim și cu șu. Nu cred. Să căutăm. Nu. Oh. Dar sunt astea. Ia-ți gândul. Frate, nu mă las fără nimic, îți dau eu. Zis că vreau șosete. Bine, bine, hai să mergem să ți le luăm. Ok. Ești fericită? Da! Câte-am. Sunt grele. Îmi plac. Șosetica, ești fericită? Da, acum am ținut-te noi. Bine. Uite, uite, să regizor. Fă-mi o poză. Bine, bine. Tanti, mai ești pe mine? E un domn. Domn nenea, mai ești pe mine? Ei, mai ești pe mine? Da, ciudată. Ești pe mine? Da, ciudată. Putem merge aici? Dați. Aici. Te rog, șosetica, nu mergem nicăieri. Ba da, aici! Nu. Aici! Șosetica, liniștește-te. Nu zici tu mie să mă liniște. Bine, mergem unde vrei. Ok, aici vreau. Și o poză de asta. Nu meriți. Ba, merit! Bine, vedem acasă. Ok. Te uite, asta la reducere. Hai mă, șosetica, e 130 de lei. Și nu mă interesează. Hai să mergem la Berșca. Bine, haide. Ok. O iubesc. O vreau. Nu o vrei. Ba da, o vreau. Ba nu o vrei. Am zis că o vreau. Bine. Sărta cu salopeta mea din latex. Ce? Îi dau 100. S-a sărta cu salopeta mea din latex. Vrei să zici a mea? Nu, e a mea. Vreau să mă mări cu tine. Clar, nu. Șosetica, nu mi-e frică de tine. Ba da. Vreau și să mă urc pe cal. Șosetica e nebunit, nu vezi că nimeni nu se urcă. Dar eu vreau. Da, nu te urci, clar nu te urci. Ba da, nu ai voie. Ba vreau. Frate. Hai, haședem. Ok, haide. Yay! Te Dua Lipa. Ok.
Ia uzi, asta ce ca o 70% reducere. Nici măcar nu-ți vin șosițică. În fine. Gata, șosițică, ești fericită? Da, chiar sunt, să știi. Ok, mergem până la Ușanda. Nu, mai vreau undeva. Șosi, doar undeva. Ok. Ok, deci unde vrei să mergem? Uite aici. Ce vrei tu la Mac? O să vezi. Oh, mi-e rău deja. Ia să vedem noi. Pe ăsta cred că le-au. Șosețica. Pe ăsta le-au, pare rău. Ce? Nu. Ba da. Porturi. Ia, șosețica. E ziua mea. Nu, e a ta, e ziua mea. Ba nu, este ziua mea. Alexandra? Da? Auzi? Da? Ce? Vezi că trebuie să mergem la Ușan să luăm șampanie. De ce? Păi, doar e ziua mea. Nu e ziua ta, e ziua mea. Pa, nu e a mea. Bine, gata, iată. Ok, haide. Știi că suntem exact în partea opusă. Da. Acum am prins și eu. Ok. Aici, te rog. Nu, clar. Ai, mă. Sunt tristă. M-am prins. Arată absolut super. Poți să mă pun acolo să-mi faci o poză? Șosițica. Da, eu sunt. Șosițica, ce faci? Ups. Mergi, haide. Nu ne mai oprim, trebuie să ajung la Ușan. Bine? Ok. Vreau. Mergem în Ușan. Ne fura coșul. Nu ne-a niciun coș ce-ai. E pe asta vreau. Eu ud. Eu tot pe asta vreau. Din asta. Șosițica? Nu. E cu alcool. N-am fără alcool, nu? Ce-ai, mă, că nu se întâmplă nimic? Șosițica, ești minoră. Ba, nu. Frate. Ce tare, îmi coperi și mie? Mă, nu ești copil mic. Nu sunt copii mici. Ba, exact pentru asta sunt. Ba, nu, chestia asta chiar nu e pentru copii mici. Ce-am făcut? Șosițica, poate nu mă pui să plătesc totuși. Bine. Să vedem ce mai avem pe aici. Vreau pe asta. Vreau tancul. Nu, clar nu am tancul. Balom. Ba nu luăm. Balom. Mașina de spălat. Are doar imagine. Ciudat. Asta e mașina de cafea. Mașina de călcat. Cuptor cu microunde. Mixer. Casă de marcat. Le vreau pe toate. Nu, clar nu. Ba da, ba nu. Ba da, ba nu. LOL, clar nu. Ba da. E 130 de lei, ai nebunit? Uite, luăm peste de 100 de lei atunci. Nu, îndepărtează-te de LOL. Îndepărtează-te de LOL. Îndepărtează-te de el. Îndepărtează-te. Niciodată. Ba da, te îndepărtezi. Niciodată am zis. Am să te îndepărtezi niciodată. Wow, câte feluri erau. Le-ai văzut? Bate calzi. Taci. Ui. Oh, stai. Șosițica. Da. Cu ce viteză mergeai? Trebuia să te oprești. Mă, că nu era nicio viteză. Nu. Atunci unde vrei să stau? Zi, Einstein, zi. Uite, ți-arăt eu imediat. Nu pot să cred că m-ai pus în scaunul ăsta de bebeluș. Să înceapă petrecerea. Nu e petrecerea ta, e petrecerea mea. Ba nu e a mea. Ce faci? Caută dacă e ceva logic. Ce faci? Vreau cola. Nu bei cola. Ba da, ți-am luat șampanie. Vreau și un suc de băut acum, că n-am apă. Bine. Vrei un Sprite? Clar nu. Vreau cola. Nu vrei nicio cola, ce-ai? Ba vreau. Ba nu vrei. Ba vreau. Uite. Hai să
Îți iau Sprite, bine? Bine. Ce avem noi pe aici? Îmi iei pește? Fac ție îți plăcea peștele. Acum îmi place. Nu-ți iau. Ba, Mirei. Ți-am luat ticre, ești fericită? Da, mulțumesc. Ce faci? Vreau mazăre. Vreau chipsuri. Nu vrei chipsuri? Ba da, vreau. Ba nu, nu vrei. Ba da. Bine, hai ce eu la chipsuri. Mergem să luăm chipsuri? Da, ți-am zis că da, unde crezi că ne aflăm? Acum suntem pe drum. Bine. Am ajuns? Nu, n-am ajuns. Am ajuns? Mi-ai întrebat odată când am ajuns. O să vezi când ajungem. Am ajuns? Nu. Dacă am ajuns? Nu, dar mă plictisesc. Da, mă plictisesc, tu înțelegi? Dacă mai zici odată că m-am ajuns sau aia, nu mai merge. Bine, nu mai zic. Ok, haide. Am ajuns? Ne întoarcem. Nu, te rog, gata, nu mai zic. Nu mai zic nimic, promit. Ok. Crezi că am ajuns? Ți-am zis că dacă mai întrebi. Dar n-am întrebat același lucru. Trebuie să nu mai întreb dacă am ajuns. Eu am zis, crezi că am ajuns? Serios, Șosetica. Bine. Am ajuns să spun. Serios? Da, uite-le. Super. Dar luăm de asta. Șosetica, ce faci? Nu, iau chipsuri. Din astea. Uite pe ăsta îl vreau, Coreo. Bine, hai să luăm. Mulțumesc! Mamă, Șosetica, cât de chipsuri ai luat. Știu, mulțumesc! Haideți să plătim aici. Ok. Șose, gata, hai să vedem ce am cumpărat. De ce este o pungă de la Crop dacă ne-am cumpărat de la KFC? De la Sinsei. Nu știu, haide desfă și hai să uităm. Ok, asta e de la C&A, parcă, nu? Da, așa e. Îmi place, o să-l port cu multă plăcere, mulțumesc! Adică vrei să zici că eu îl voi purta? Cum adică tu? Este al meu! Este al meu! Șosi, dacă ție îți vine ploverul ăsta, dacă mie îmi vine ce? Mă duc la croitorie cu el. Ce mai? Să-și fie clar, e al meu. Nu e al meu. Ba, nu e al meu. Hai să vedem ce mai avem pe aici. Avem alt plover, care e tot al meu. Șosi. Hei! Hei! Ok, gata. Ok, ți le las. Avem... Cine a luat fustele astea? Upsi? Șosefica, de ce cumpără niște fuste? Eu n-am cumpărat nicio fustă. Ups. Și nici nu o să vin. Ia zi-mi cum o să-ți vină ție. O să-mi vină uite foarte bine. Mă duc la croitorie cu ele. Bine, să ți le porți. O să-mi dai bani înapoi. Ok. Știți ce faci acolo? Uite, asta este un joker. Tu n-ai gât, Șosețica. Ăla e pentru mine. Nu este pentru mine. Nu este pentru mine acest joker. Nu uite cât de frumos. E al meu să fie clar. Stai un pic, am haine aici. Opa. Alt plover. Foarte frumos. Sclipicios chiar. Se asortează deja. Ce zici? Nu e ținută pentru tine, e pentru mine ținuta. Ba, nu e pentru mine. Stai. Să-ți arăt eu ție. Uite, ținutele mele, în sfârșit. Niște lame. Drăguț, Șosi. Nu-mi plac. Îmi place mai mult. Eu rămân la ploverele tale. Șosețica, nu. Ba, da. Ce să fac eu cu lamele astea? Poți să le porți tu dacă vrei. Să vedem ce mai avem aici. Ok. Deci se pare că avem niște din astea de prins păr. Îmi plac. Tot pentru mine sunt, îmi pare rău, dar da, eu le voi lua cu mulțumesc. Nu, stale mele. Ok, nu trebuie să țip. Hai să vedem ce mai avem. Ok, se pare că avem șosetele cu Grinch, dar știi, dacă mă uit mai bine la ele, nu prea mai îmi plac atât de mult.
Cum ai că nu mi-a plac atât de mult? Adică nu mai plac chiar atât de mult, nu știu cum să-ți spun, dar mie nu prea mai îmi plac atât de mult. Deci, da. Mă rog. Șosețica. Da. Oh, ok, sper că măcar șosetele astea îți plac. Nici asta nu prea mai îmi plac. Deja nu mai sunt la modă. Cum adică de dimineață au fost la modă și acum deja nu mai sunt? Da, exact. Ai început să înțelegi și tu moda. Ce tare! Nu e atât de tare, dar e ok. Șosețica, ești obligată să le porți, îmi pare rău. Nu sunt nicio obligată să le port. Dacă mie nu-mi plac, nu-mi plac. Șosețica, ești obligată să le porți. Nu-mi pasă, nu sunt obligată. Oh, și uite niște căști, cât de drăguțe sunt. Ce drăguț. Bine. Ok, eu trebuiască să iau outfit-urile astea. Să merg cu ele la croitor. Bine. Bine. Pa! Vă pupă, Șosi!